Pictura murală exterioară a bisericilor din țara românească este un moment artistic de însemnătate deosebită pentru vechea noastră artă bisericească din cuprinsul pământului românesc. Așa după cum pentru Moldova secolul al XVI-lea reprezintă momentul emblematic al dezvoltării acestei picturi murale exterioare la monumentele celebre, bine cunoscute din Bucovina, mai ales. Pentru țara românească, pictura murală exterioară a reprezentat o opțiune artistică deosebită în a doua jumătate a secolului al XVIII-lea și prima jumătate a secolului al XIX-lea. Spațiul în care s-a răspândit această pictură exterioară este îndeopște zona subcarpatică a țării românești, începând din nordul Olteniei și din Mehedinți, până la curbura Carpaților, deci până în zona Buzăului. Momentul istoric al apariției și dezvoltării acestei noi tendințe în arta noastră bisericească a fost reprezentat de etapa în care titoriile din spațiul nostru românesc tradițional au început tot mai mult să aparțină nu numai domnitorului și marilor boieri, ci și unor boiernași sau chiar obști de moșneni care au avut bucuria ctitoricească deosebită de a se vedea reprezentați ca adevărate galerii de portrete în tablourile votive ale acestor nu foarte mari, dar extrem de sugestive și specifice spiritualității românești, bisericuțe de zid din secolul XVIII și din secolul al XIX-lea. Dezvoltarea acestor titorii moșnenești și de boiernași din zid a mers mână în mână cu construcția de biserici de lemn, care a fost emblematică pentru toată istoria noastră medievală în satele românești tradiționale. Particularitatea acestei perioade la care ne referim, încă secolul XVIII, în special a doua jumătate și prima jumătate a secolului XIX, o reprezintă faptul că pe lângă bisericile de lemn care se construiau încă în mare număr în satele noastre tradiționale românești și erau înălțate de către săteni de cele mai multe ori, s-a răspândit, cum spuneam ceva mai devreme acum, și această arhitectură de zid care a devenit tot mai bine reprezentată numeric în spațiul acesta tradițional românesc și în spațiul în particular al zonei subcarpatice a Olteniei și Munteniei, la care ne raportăm când discutăm și problema aceasta a picturii murale exterioare. În mod specific, la aceste ctitorii de boiernași și moșneni a apărut această opțiune, această dorință de a îmbogăți lăcașul de cult și cu o serie de
motive ornamentale și imagini din iconografia tradițională a ortodoxiei, care să împodobească pe de o parte spațiul pridvorului, care de cele mai multe ori era un pridvor deschis pe arcade, și apoi ieșind chiar din spațiul pridvorului pe pereții exteriori ai bisericilor, pe toată zona exterioară a acestor pridvoare deschise și pe pereții exteriori ai naosului, altarului, pronaosului, pe latura de sud, de răsărit și de nord. În special în zona superioară a acestor pereți, deci în măsura în care aceste ctitorii aveau ca un element foarte prezent brâul median, în diferite forme de reprezentare, în registrul superior al fațadei, adică deasupra acestui brâu median, în zona unor ochnițe, unor firii de oarbe, care erau realizate tot ca elemente de plastică a fațadei, s-au amplasat asemenea scene, precum și între aceste ochnițe și apoi coborând pe stâlpii cu rol decorativ care împodobeau fațadele până spre temelie, spre bază, elemente decorative. Diferența, dacă poate fi decelată o asemenea distinție între felul în care s-a pictat pe pereții exteriori în zona subcarpatică vestică a Munteniei, respectiv în nordul Olteniei și în părțile argeșene, față de tendința manifestată în partea răsăriteană, deci spre zona subcarpatică a Prahovei și a Buzăului, ar fi faptul că în timp ce în zona subcarpatică buzoiană, despre răsăritul Munteniei, din zona aceasta de sub munte, s-au practicat mai mult în ce privește pictura propriu-zis exterioară, deci pe laturile sudică, răsăriteană și nordică, picturile de elemente decorative, de sorginte vegetal-florală sau geometrică, fără o insistență deosebită pe reprezentarea și a unor personaje biblice, pe câtă vreme în partea vestică a Munteniei, respectiv în nordul Olteniei și în Argeș, a apărut mult mai frecvent și reprezentarea de personaje în aceste firii de oarbe despre care vorbeam mai înainte. Așa se face că în Oltenia, de exemplu, iconografia aceasta a zonei superioare de deasupra brâului median, a acestor firide, a păstrat până în zilele noastre, la multe dintre aceste biserici, care din fericire ele însele au supraviețuit timpului, picturi de o prospețime, de o vigoare a reprezentării cu totul deosebită, realizate de meșteri ai unei tradiții post-brâncovenești sau post-brâncovenești târzii, în care, din punct de vedere al programului iconografic, întâlnim profeți, filozofi, precum Socrate, Platon sau Aristotel, care intuiau dimensiunea aceasta supranaturală a lui Dumnezeu, Creatorul lumii, Sibile, precum și alte elemente care de multe ori
apăreau în reprezentarea plastică însoțite de reprezentări specifice vieții curente din zonele respective. Deci scene de vânătoare, sunt caracteristice opțiunile din punct de vedere al programului iconografic pentru teme care nu își găseau un loc firesc în programul iconografic din lăuntrul lăcașului, dar care, reprezentate în exterior, marcau o premisă, să zicem, vechi testamentară a noului mesaj pe care l-a adus Mântuitorul Iisus Hristos prin Noul Testament, prin Evanghelia sa. Așadar, din acest punct de vedere, există o anumită comuniune din punctul de vedere al opțiunilor programatice între felul în care s-au raportat la aceste rigori artiștii care pictau Moldova secolului XVI și opțiunile acestea ale meșterilor populari de tradiție post-brâncovenească din țara românească din secolul XVIII și secolul XIX. Numai că, așa cum am precizat mai înainte, programul iconografic a fost fără îndoială mult mai bogat în Moldova, programul iconografic exterior, întrucât și picturile acopereau întreaga suprafață a pereților acelor lăcașuri, precum Humorul, Sucevița, Voronețul, Probota și altele.